Așa, foarte bine. Acum totul e gata, poți merge liniștită la bal. Adevărat, dar nu mă pot duce îmbrăcat așa. Aha. Ai dreptate. Am uitat de lucrul cel mai important. Abracadabra. E cea mai frumoasă rochie pe care am văzut-o vreodată. Așa, asta nu e tot? Iată și niște pantofiori. Pantofiori de cristal! Ce frumoși sunt! Mă simt ca și cum aș visa toate acestea. Nu e un vis, însă vraja